Bun găsit la un nou video. După cum știți, în ultimul episod a rămas să văd ce fac cu acest bloc motor. Într-un final m-am hotărât, l-am dus la rectificat, l-am trecut la cota 0,50 cu pistoane noi. Persoana care l-a uzinat, care a făcut uzinajul, a scos el jigloarele, deoarece eu nu am mai avut timp. Acum mi-a venit blocul și o să încep la montaj. Nu o să fac prea multe astăzi, deoarece nu mi-a venit, am comandat o vaselină pentru șuruburi, încă nu mi-a venit și nu o să vreau să strâng diprochenul în episodul de astăzi. Astăzi vreau să înfig jigloarele, stropitoarele acestea de pistoane la locul lor. Le-am centrat drept, exact cum au fost venite de fabrică. Le-am măsurat înainte să plece la uzinaj, ca să nu greșesc împingerea lor. Cota de împingere e undeva la 15,5 mm. Am reglat micrometru din partea de sus până la nivelul de așezare de jos. Deci o să am undeva cam aproape de 1 centimetru de apăsat. O să-mi pun șublerul lângă mine. O să folosesc o tubulară de 9. Decât le-am pus așa un piculeț apropiate. Un pic lumină mai puternică. Și încep să le bat câte nițel. Mai măsor. Bat. Cred că trebuie să-mi iau un ciocan mai mare. Acesta e foarte mic. Da. Controlez. Mai trebuie. Trebuie. Mai trebuie. Mai
Trebuie vreo 2-3 mm. Cu încetul, să nu le înfigeți mai rău decât trebuie. Sau să le lăsați în afară. Trebuie. Verificăm șublerul să nu cumva să fi plecat de la poziție. N-a plecat, 15,5. Mult nu mai are. La final, cu mare grijă. Pentru că e Renault. Puteați fi făcut și ei ca la alte mașini, cum e Vagu, niște jigloare pe șuruburi, nu mai trebuia să le cumperi, decât verificate dacă mai ține supapa. Dar arde. Încă un piculeț. Tot mai trebuie un pic. Să-l las așa. Să-l deschidem șublerul. Deci avem la 16 o jumătate de milimetru. Mai să fie. La final, acum dau cu frică să nu dau mai mult. O ideluță. Ăsta e. Ăsta e. Bun. Unul l-am făcut. Și a trecut cam 9 minute. O să le introduc pe următoarele două în off și revin la ultimul. Ok, am ajuns și la ultimul. Le-am introdus mai repede pe cele două. N-am mai dat cu așa frică.
măsurăm un pic. Șaisprezece și un pic. Mai dăm vreo 2-3. Mai verificăm o dată. Șaisprezece fix. Mă, naibii, nu mai vrea să intre. Acum la final. Ăla e. Bun. Prin antrenele. Jigloarele sunt ok. Dăm un pic camera. Să întoarcem motorul. Și acum să vedem dacă se observă ce treabă ne-a făcut uzinorul. Nu știu dacă se observă, o să iau un pic lanterna. Așa ceva nu făceam în vecii vecilor. Bun. Am controlat înainte ovalizarea, să vedem cât de bine a făcut treabă uzinajul. O să încerc să pun camera mai în față să vedem dacă se observă. Să vedem dacă se vede mai jos. Ok. Am eu ochelari la oi, dar în camera asta nu văd nimic. Nu știu dacă o să observe cifrele sau nu. Ok. O să încerc să fac cum l-am pus eu, așa. Nu prea am poziție. Ia să-l punem în partea asta. Ok.
să vă arăt de că la un singur cilindru. E reglat pe punctul 0. Minus 1, minus 1. Deci pe cilindru acesta e reglat pe 0. L-am făcut așa. O să-l fac și așa. Să se observe. Sper că se observă. Trei, doi, trei. Minus 0, 1. Minus 0, 2. Minus 0, 2. Pe cilindrul acesta aproape la micron, foarte 1 micron, ovalizare. Am controlat în off toți cilindrii. În cilindru 2, o să încerc să mai fac o dată pe ăsta, vedem dacă se observă aici. Da? Aici am undeva la 0,5-0,6 microni diferență, microni. Nu vorbim aici de sutimi, de zecimi, de nimic, de microni. Și am plus 5. Plus 5. Și facem și invers. Minus 1. Minus 1, minus 1, 0, 2, da, 0, 2. Diferențe de 0,5, 0,2, diferențe de 3 microni. 3-4 microni. Deci care cunoaște micronul, 1 mm are 999 de microni, 1000 de microni. E 3, 5, 7, 8, e nimic în micron. Special mi-am cumpărat acest comparator care măsoară în micron. Nu a fost ieftin,
dar e un lucru care mă folosesc foarte, foarte des la control. L-am luat mai mult pe acesta ca să-mi dau seama de firma care uzinează cât de bine lucrează. Nu am ce să obiectez, nu am ce să-i reproșez. A făcut o treabă impecabilă. Am rectificat blocul, linia dreaptă. Mi-a luat băiatul undeva, a zis la 0,5. Foarte, foarte puțin. Mi-a mai lăsat decât, nu știu dacă să observă, aici e un pic de urmă, dar nimic ca să se simtă la mână. Aici am avut o gaură să simțea un pic la mână. Acum nu se mai simte absolut nimica. După planeitate, cu toate că nu trebuia să mai controlez absolut nimica când vine un motor de la uzinaj. Dar până acum am făcut chiuloasa în altă parte, chiuloasele în altă parte. Și nu mi-a plăcut absolut deloc cum a lucrat băieții aceia. Era mult mai aproape de mine, dar nu mi-a plăcut cum a lucrat. Acum a trebuit să plec undeva la 2 ore de mers de casă, față de 15 minute cât era celălalt atelier. Mi-a picat microfonul jos. Să-l pun înapoi. Dacă mai găsești și magnetul. L-am găsit. Se mai întâmplă. Acum să controlăm planeitatea. Am mai făcut o dată planeitatea pentru cumnatul meu cu această riglă și m-a bunit râsul când a primit un comentariu de la o persoană care habar n-are pe ce planetă există. Ce mă, ai măsurat planeitatea cu dreptarul care dai glet pe pereți? Nu este un dreptar care dai glet pe pereți, este o linie de precizie de la KS Tools. Referența, dacă interesează pe cineva, este 300.0639. Este din inox. E de la KS Tools. O linie care costă în jur de 200 de euro. Ar fi fost bine să își permită cineva să dea glet pe pereți cu o linie de 200 de euro. Nu am leră de 0,1. Cea mai mică leră din acest kit are 0,2. Exact cât firul de păr cel mai subțire. Nu știu dacă se observă. Da? Nu cred că focalizează. Dacă focalizează o să vedem pe video. De 0,002. Exact firul de păr uman. Care variază între 0,2 și 0,4. În funcție de om. Și o să încercăm să introducem această grosime. Nu trece nicăieri. Nu trece nicăieri. Facem și o diagonală. Înainte să duc blocul, mi-a agățat 0,4, 0,5 nu trecea. Nu am 0,1 să văd, dar 0,2 n-are nicio treabă nici măcar de agățat, absolut nimic. Are niște utilaje băieții aceia de... m-a lăsat paf. Odată cu blocul am dus și chiuloasa, cu toate că chiuloasa nu în
documentația tehnică spune că nu se rectifică. Totuși am dus-o că aveam niște adâncituri lăsate de garnitura veche de chiuloasă. Acele cercuri care sunt din o tablă, a lăsat un pic de urmă pe fața chiuloasei și mi-a luat băiatul, mi-a zis că mi ia minimul posibil. Mi-a luat 0,5 din chiuloasă, care nu afectează cu absolut nimica, și 0,5 din bloc. Nu cred că o să mă afecteze cu absolut nimica. O să rămână să măsor depășirea de pistoane. Să sperăm că cu pistoanele noi nu o să depășesc limita. Am limită de 0,47 maxim. Dacă am depășit limita aceasta, o să mai tai undeva la 0,3 de la chiuloasă, deoarece sub papele de admisie sunt o ideluță mai ieșite, un 0,3. Ideal era să rămână la ras, la 0. Deci o să calculez cei 0,3 de la supape, pe care o să-i scad în 0,47, o să rămân cu 0,44. Ideal ar fi să am 0,40, să nu am mai mult de 0,40 depășirea de pistoane. Asta rămâne de văzut după ce o să pun vibrochenul și cu pistoanele la locul lor. Bun. Ce am mai făcut? Cum să fac eu aici? O să-l dau cât se poate de aproape, să vedem dacă îmi bate înăuntru motor, să vadă segmentul. Eu să închior și cu ochelarii la ochi. Vreau eu să fac multe, dar dacă se închior de fel. Adu-mi aceea, te rog frumos, mersi. A venit iubita mea soție cu cafeluța. Îi mulțumesc mult. Deci, după cum v-am spus, un lucru bun care îl fac acum, că nu mai am treabă să curăț pistoane noi. Am scos și cei doi segmenți, segmentul de foc și de compresie. Cel de foc este afară, cel de compresie este înăuntru. Și dacă se observă, fanta este aici. La cel de compresie, cota minimă care este în documentația tehnică este 0,60 și cota maximă 0,80, ca să fie ideal de nou. Hai să luăm un 0,60 și cât am ieșit mie aici, ca să-l pun direct peste. Da, 0,65. Bun. Luăm lera de 0,65. Și după cum vedeți, ea agață totuși un piculeț. Nu pot să-l scot chiar exact 0,65. Pentru asta e bombă de bombă. Că tot sunt aici, să-l lăsăm pe acesta un piculeț mai jos.
Să-l băgăm și pe celălalt de foc. Luăm pistonul. Îl introducem cât de cât să fie egal. Ok. Unde am pus lera. Și acum să-l măsurăm și pe acesta. O să iau și un pic de documentația să mă uit. Pentru că am uitat la cel de foc. Hai că sunt chiar în tehnic. Să mă uit o dată. Deci cel de foc îl avem între 0,23 și 0,38. Între 0,23 și 0,38. O să iau lera de 0,30. Asta-i pune și un pic de lumină. Poate să observă mai bine, cred că da. Deci 0,30. Care agață în fund. Vedeți? Nu așa se măsoară. Trebuie să treacă lera liberă. Deci dacă 0,30 agață, să-l punem pe 0,28. Intră, iese foarte lejer, atingând marginile segmentului, fără să îl agațe foarte, foarte rău. Deși acesta pot să zic că undeva este, asta lera are 0,28, este undeva la 0,26, dar mi se pare că sub 28 nu mai am. 0,25, 0,28, 0,30, da. Undeva la 0,26, 0,27 să spunem acceptabil. Nu mă așteptam să iasă în cotele de chiar nou 100%. Să sperăm că nu întâmpinăm probleme și cu toate că nu cred, pentru că cuzineții de biel au fost schimbați și niciun fel de uzură. Să sperăm că o să ne iasă cotele foarte, foarte bune și la Vibrochen. Ce pot să zic? S-a rămas și eu uimit. O să iasă o treabă bună. Mi-a mai rămas ceva să vă mai adaug în episodul de astăzi. Montam și vibrochenul, dar nu vreau să-l montez fără vaselina aceea specială. Am dat comandă de vaselină de șuruburi de la ARP. E o vaselină super, super pentru strângerea foarte, foarte ușoară la cuplu fix, precis. Plus alunecă mult mai bine când facem strângerea la unghi. Nu mă grăbesc, n-are de ce, am stat destul de mult timp după motor. Ce am mai făcut?
Să aduc și chiloasa. M-am ocupat un pic aseară de ea. Un pic, cred că am stat vreo 2 ore. Să pun rigla la locul ei, să nu cumva să o atinge ceva, că e un lucru de precizie. Bun. Înainte să fac încheierea, ca să scoatem noi deci m-am ocupat un piculeț de chiloasă. Să aduc și trusa. Cum să fac eu să-l pun aici? Că nu stă. Așa. La scaunele de supape a fost mai ales cele de evacuare, din cauza calaminei și impurităților, au fost foarte, foarte zgrieturi așa mai pronunțate un piculeț. Le-am rectificat un piculeț în mare ca să meargă rodajul mult mai bine, mult mai ușor. Pentru aceasta am cumpărat o trusă specială de supape, de scaune de supape. E o trusă tot de la BGS. De la BGS. Pentru cine interesează, este articolul 68346. Nu este ieftină. Nu este ieftină deloc. L-am folosit pe cel mai mic. Cel mai mic posibil. Este acesta. L-am folosit împreună cu acest adaptor care e de 6. Și cu... Acum l-am dat eu la... eu am pus invers, am pus pe... Da, l-am dat pe 0. M-am pus să bag pe partea aceasta. Așa. Ok. Să pune cu un adaptor special și să învârte frumos la mână. Nu prea forțați să luați prea mult din supapă. Aveam și o cariocă pe care mi-am făcut eu niște semne, dar unde am pus-o nu mai știu. Ia să vedem. Aici. Ca verificare, măzgăliți scaunul supapei cu un pic o cariocă cu ceva. Ia să vedem, dă și un pic de lumină.
Ok. Pe care de câteva ori învârtiți fără să apăsați tare pe el. Ținut-o ca lumea drept. Așa. Haide. Ok. Și în urmă verificați dacă s-a șters toată urma de creion, de cariocă, de cu ce însemnați. La mine e perfect, s-a șters, asta e doar în mare, după aceea urmează rectificatul. Rectificatul, rodajul. Când o să mă apuc de chiuloasă, o să fac un video special numai pentru chiuloasă. Rodajul, schimbatul semeringurilor de la supape, montajul chiuloasei. Asta într-un episod viitor. Atâta pentru acest video. Vă mulțumesc dacă ați rămas până la final. Celor care nu v-ați abonat, abonați-vă, nu aveți nimic de pierdut. Mă încurajează ca să creez conținut în continuare. După cum v-am spus, nu o să fie primul și ultimul motor. Avem mai multe mașini de făcut. O să-l termin pe acesta, după aceea cred că o să mă apuc de Suzuki. După Suzuki aș vrea să fac Passatul. Am foarte multă treabă. Până data viitoare, vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare. Până data viitoare, la revedere!